bine ați venit în partea a 6-a, unde de data asta o să construim acest regal. Foarte fain. Facem că nu m-am albastru. Dați așa. Punem acolo, pac. Acest regat este chiar fain. Reclamele astea sunt enervante, reclamele astea. Să construim noi regatul. Pac, pac, pac. Punem așa. What? Stai un super erou sau ce? Reclamele astea mă enervează. Următorul pachetel. Deci punem așa, aici sunt doi cai, ok, deci chiar nu înțelegeam o fază și pac. Facem reclamele astea, sunt enervante. Următorul pachetel. Punem așa. Acesta pe acesta. Ce auziți acolo este sunarea mea. Ok, punem asta și asta, asta. Cam asta, următoarea tot asta. Apoi astea mari. Un picior. Acum facem, cred că mireasă sau cine stă aici? Cavalier. Un cavalier. Și pac. Ok, let's see. Și gata. Nu deschidem asta surpriză, că ne ia foarte mult. Cam atât. Și acesta este regalul. Îl punem la colecție și
cam atât cu acest videoclip. Ne revedem și data viitoare. Pa, pa!